9:06. Am început ultima oră de Big Morning, Big Start. Și ultima din săptămâna aceasta vine weekendul peste noi. Așa este, bună dimineața Eti, bună dimineața dragi prieteni. Bun găsit tuturor pe Big FM și Hunedoara TV. Ora 3 a matinalului nostru cu o invitată specială. O să facem multă mișcare, așa cum ne place nouă în matinal. De data aceasta o avem alături de noi pe Ada. Cum spuneam, nu e cea care ne cântă Nu plânge Ana, ci e o altă Ada, Florea din Deva. De fapt, ea original este din Hunedoara, am aflat, dar s-a mutat de curând în Deva și, sau mă rog, de câțiva ani în Deva. Facem mișcare pe scaun. Absolut. O salutăm și spunem bună dimineața. Bine ai venit! Bună dimineața! Bine v-am găsit! Bună dimineața și ascultătorilor! Da, ne bucurăm că ești alături de noi, mai ales că tu ai o frumoasă poveste pe care vreau să ne spui așa pe scurt, bineînțeles, în câteva minute și să ne spui cum reușești să te menții așa de frumoasă. E un lucru pe care nu trebuie să-l ascundem. Săptămâna trecută a fost Andrei de la Fit Intense în studioul nostru și chiar discutam și cu el legat de acest subiect, că practic frumusețea din interior trebuie la un moment dat să apară și în exterior, sau mă rog, să nu o lăsăm să dispară din exterior, pentru că atunci nu ne vom simți foarte bine în pielea noastră. Ada, tu ești un exemplu. Da, povestea mea este frumoasă acum, atunci nu a fost frumoasă. Așa este. Aveam 25 de ani și m-am trezit că sunt supraponderală, nu puteam să urc scările fără să obosesc, ceea ce nu este normal pentru o persoană de 25 de ani. Da, nu este normal. Așa că am început să fac niște schimbări în viața mea, a durat ceva timp. În momentul de față sunt la o greutate normală și sunt instructor de pilates și antrenor personal. Da, poate ne spui și nouă ce înseamnă această formă de sport, pilates, nu? Ce faceți acolo? Sunt niște exerciții terapeutice care se aplică în procesul de slăbire. Sunt niște exerciții care ne ajută să ne îndreptăm postura. Multe persoane, din păcate, stau foarte aplecate, au dureri de spate și în același timp ne ajută să slăbim. Sunt exerciții care se fac încet, deci nu este în regim de cardio, nu creștem ritmul, totul se întâmplă încet. Multe persoane consideră că asta nu mă ajută să slăbesc. Din contră, trebuie doar să vină la o oră și vor vedea că nu este ușor doar pentru că facem încet. Cred că nu e necesar numai o oră, cred. Dar să simte avem nevoie de perseverență. Corect. Iar în legătură cu ceea ce spunea și Andrei săptămâna când a fost data trecută la voi, da, are dreptate, subscriu. Ideea este, și chiar dacă nu ne gândim la frumusețe, mie personal îmi place să mă gândesc la sănătate. Așa pentru că când am început să fac ceva în privința greutății mele, am acționat strict pentru sănătate, adică am căutat metode rapide, țac-pac, imediat să se întâmple totul și au apărut alte probleme de sănătate din cauza asta, așa că în momentul în care începem să mâncăm sănătos și să facem un pic de mișcare ca să ne menținem sănătoși, atunci la pachet vine și silueta. Așa este. Până la urmă, frumusețea, să știi că reflectă oarecum sănătatea. Eu așa cred. Da. E ceea ce am observat eu din experiența mea proprie. Până la urmă, dacă ești sănătos, corpul arată, adică mă rog, persoana arată bine și ești mai zâmbitor, ești mai plin de viață și atunci transmiți oamenilor. Ai curaj mai mult în jurul tău să schimbă multe lucruri în bine. Exact. Ceea ce exact s-a întâmplat cu tine, cum spuneai, și eu sincer te felicit pentru că ai reușit acest lucru și iată acum, practic, tu transmiți mai departe ceea ce ai trăit. Da, în momentul acela nu am găsit pe cineva care să mă ajute sau cel puțin, poate nici nu am căutat foarte mult, pentru că din păcate femeile când sunt într-o astfel de situație au tendința să se ascundă, să nu meargă în săli, nu vor să fie văzute. Și atunci am încercat să rezolv singură problema. Oarecum mă bucur că am fost în situația asta. Multe persoane mi spun că sunt nebună, cum pot să mă bucur? Da, mă bucur pentru că altfel nu ajungeam astăzi aici. Absolut. O lecție de viață a fost pentru tine. Da, exact, nu ajungeam astăzi aici. În momentul în care am început prima dată să fac sport, am căutat tot ce era în pași de dans, mi-mi place foarte mult să dansez și să cânt, dar nu mă ajută vocea.
Și nu m-am gândit că în momentele în care am început să-mi placă acele exerciții în pași de dans, nu m-am gândit niciodată că o să ajung să fiu instructor, să fiu antrenor personal, să ajut persoanele care au aceeași problemă ca și mine și nu găsesc soluția și aplică tot felul de scurtături care le distrug sănătatea. Și de asemenea nu m-am gândit sub nicio formă că va veni vreodată momentul în care să am propriul meu antrenament în pași de dans, pe care un proiect pe care l-am făcut cu mare drag și care este gata. Se numește Dance Fitness cu Ada Florea și poate fi găsit pe site-ul meu, pe adaflorea.ro. Exact, adaflorea.ro. Intrați chiar acum, dragi prieteni, l-am postat și pe pagina noastră de Facebook, bigfm.deva, linkul de la acest site. Ce putem să descoperim acolo? Pe site-ul meu se poate citi povestea mea pe scurt, bineînțeles, ar fi multe de spus. Așa e. De asemenea, se poate găsi acest antrenament, care este un proiect care mie îmi place foarte mult. Un antrenament pentru acasă, pentru persoanele care poate se regăsesc exact în aceeași situație în care am fost și eu. Sincer, pe mine asta m-a motivat. Deci știam că cu o simplă apăsare a butonului play o să aud o muzică bună și o să mă super distrez. De multe ori ajungeam la sfârșitul antrenamentului, nici nu-mi dădeam seama că l-am terminat și eram oarecum mândră de mine. Și atunci am zis, da, trebuie să fac asta și pentru cei din România, pentru că, din păcate, nu am găsit aici, cel puțin local, clasă de grup cu așa ceva. Este într-adevăr Zumba, dar ceea ce fac eu este pe mai multe stiluri de muzică, deci de la hip-hop la dance și așa mai departe. Și a fost o experiență chiar frumoasă și interesantă. La un moment dat râdeam cu cei, după ce am terminat, râdeam de cei care erau în spatele camerelor și în timp ce filmam începuseră și ei să dea din cap, să gesticuleze, mai aveau un pic, se ridicau de pe scaun și dansau, pentru că muzica este foarte, foarte antrenantă și sunt chiar ultimele hituri care se aud chiar și la Big FM. Am înțeles. Adea, nu știu de ce spui tu că nu ai voce bună. Ea ai voce puternică. Nu mai auzit niciodată la karaoke. Sunt teribilă. La karaoke nu te-am auzit, e adevărat. Te-am auzit la radio. Te-am auzit la radio, te-am auzit pe înregistrarea de care spuneai și practic, fiind antrenor practic de Pilates, nu? Da. Tu ai nevoie să vorbești, pentru că trebuie să intri în pe elevii tăi. Dar aia nu înseamnă că pot să și cânt. Bine. Uite, am intrat pe site-ul tău, arată ca un site din 2015, într-adevăr, foarte mișto și bine pus la punct. Spune aici Romelia, de 31 de ani, Ada Florea, o tipă deschisă, zâmbăreață, un exemplu clar de așa da, o persoană ambițioasă, motivantă, pozitivă, perseverentă, insistentă atunci când trebuie, combinația ideală pentru un personal trainer. Insistentă? Da, chiar am râs când am primit această mărturie și cu această ocazie mulțumesc lui Romelia. Da. Nu că vorbeam de voce, strigi la ei? Nu, sub nicio formă nu sunt genul acela de instructor, nici nu vreau vreodată să devin. Tiran. Da, am fost inițial, înainte să încep acasă, am încercat câteva clase de grup și pot să zic că urăsc oamenii care urlă în sală. Mi se pare că vorba dulce, multa dulce, ăsta este adevărul. Ceea ce spunea Romelia insistent atunci când trebuie, îmi spun cam toate persoanele cu care lucrez în particular. Adică dacă vezi că nu se întâmplă nimic după o vreme... Da. Nu neapărat. În momentul în care omul obosește, spune nu mai pot. Ei, din momentul acela, el mai poate cel puțin o oră, poate și două. Depinde ce tip de antrenament este. Și atunci, eu știu exact când să insist și când... Deci știu exact când omul nu mai poate, efectiv, fizic, sau când doar a obosit puțin și ar vrea un pic de pauză. Și atunci știu exact cum să insist. Atunci deci e nevoie, exact practic. Trebuie. Exact, atunci e nevoie să insisti. Evident, corpul îți transmite niște semne pe care Ada deja le știe, le cunoaște și îți dă seama că e momentul să insiste, pentru că altfel nu dă rezultate antrenamentul. Dacă ne-am oprit de fiecare dată când totul devine greu, păi... n-am mai face nimic. Nu. După grădiniță am sta acasă, nici la școală n-am mai merge, nu? Corect.
Corect, da. Adaflorea, așadar.ro, găsiți toate detaliile despre antrenamentele pe care le realizează. Ada, să ne spui, te rog, unde te găsesc cei care ar dori să facă... Pentru instrucția de grup, așa? Deci la clasa de Pilates, exact. mă puteți găsi la sediul CS Heian Deva, adică la clubul sportiv Heian, pe care vreau să îl felicit în momentul de față, chiar a adus multe medalii și chiar m-a făcut mândră colaborez cu ei. Pe strada Ion Luca Caragiale, toată lumea știe, la club sportiv Heian Deva. Da, chiar acolo unde a fost fabrica de conserve pe vremuri, pentru cei care cunosc exact. Locația, practic Full Shopping Center se numește acolo. Lângă. Da. Undeva, în zona aia. Exact, da. Antrenamente de câte ori pe săptămână? Pilatesul este de 3 ori pe săptămână, luni, miercuri și vineri la ora 7, iar vinerea este la ora 7:30. Bine, am înțeles. Da, toate aceste detalii se pot găsi și pe site-ul meu și pe pagina de Facebook adaflorea.ro. Da. Ada, să ne spui să ne spui, te rog, așa pe final un mesaj, să transmiți un mesaj doamnelor și domnișoarelor care, cum spuneai tu, poate nu au curaj acum să ți se alăture, să facă aceste antrenamente și ar avea nevoie de așa ceva. În primul și în primul rând, ceea ce vreau să le transmit doamnelor și domnișoarelor, poate și domnilor. Bănuiesc că și domnul este cam același lucru. Perseverența, în primul rând. Chiar dacă avem o zi în care simțim că poate am mâncat un pic mai mult sau nu am mâncat sănătos sau astăzi nu am chef să mă mișc, deci perseverența. Nu trebuie să așteptăm rezultate de pe azi pe mâine, nu există slăbit de 10 kg într-o lună sau știu eu. Perseverența. Cu pași mici, dar sigur, numai așa putem ajunge unde dorim. Credeți-mă, pe cuvânt, eu am încercat cam toate scurtăturile pe care le-am găsit, le-am încercat, nu au făcut decât să-mi strice metabolismul, încheieturile și așa mai departe. Deci, perseverența și gândiți-vă că fiecare persoană la un moment dat a început de undeva. Sunt persoane care sunt poate într-un grad de obezitate 3 și nu vor să iasă din casă, nu vor să meargă la sală. Există exerciții pentru acasă. Dacă sunt pentru fiecare exerciții, trebuie doar să începem de undeva. Asta este ideea. Trebuie să avem încredere în noi și să considerăm că putem ajunge la capăt, să fim perseverenți și atunci vom vedea că se întâmplă acea minune pe care o așteptăm. Absolut. De ce nu ați începe cu Ada, de exemplu? Da? Cu, ceea ce face ea și să vă alăturați grupului. Bănuiesc că ai deja un grup format care vine la antrenament? Da. Ok. Mai e loc și de alte persoane. Un pic mai este. Am înțeles. Un pic. E în regulă. Dacă nu, pe măsură ce ne subțiem, se va mai face loc. Foarte tare asta, da? Corect. Nu mă gândeam, da, foarte tare, da. Îți mulțumesc încă o dată tare mult pentru prezență, te mai așteptăm cu mare drag și știu că într-o discuție anterioară pe care am avut aici în radio, nu eram în direct la radio sau la televiziune, îmi spuneai că există o emisiune radio pe această temă la un post de radio din România, ai auzit-o tu? Crezi că am putea... chiar am și ascultat-o. Da. Am și ascultat-o. Crezi că am putea să... facem așa ceva pe Big FM? Consider că este nevoie mare de informații corecte. Da. De informații corecte, pentru că sunt foarte multe informații, chiar și pe internet, multe sunt, din punctul meu de vedere, niște prostii, care pentru moment m-au păcălit și pe mine. Este nevoie de informații scurte, directe și la obiect. Eu îți propun niște pastile pe care să le introducem în programul Big FM, pe care tu să le înregistrezi pentru că ai voce, nicio problemă. Oh, perfect. Pot să și cânt, vă rog, dacă poți să ne și cânti. Poți să ne cânti pastilele. Da. Și vom vedea apoi, cu siguranță, poate mai multă schimbare în jurul nostru. Știi, important este să te schimbi tu, pe tine. Clar. Automat. După aceea ai să vezi că și oamenii din jurul tău vor face același lucru. Vă mulțumesc mult că m-ați invitat. Doresc și ascultătorilor un weekend minunat, plin de soare, de zâmbete și de zile bune. Și mai am o propunere. Avem un studio de vară la Strand. Așa. Te așteptăm acolo.
să facem mișcare împreună, da. Mai ales că la strand e soare, e frumos, avem toate condițiile pentru a face la strand atunci. Un astfel de program, să zic. Dragi prieteni, a fost alături de noi Ada Florea, e foarte ușor de găsit, adaflorea.ro, deja toată lumea are internet, are și pagina de Facebook. Pe Facebook unde? Tot așa Ada Florea? Tot Ada Florea. Ada Florea, e foarte simplu. Dance Fitness cu Ada Florea, așadar, am avut în această dimineață în matinalul Big FM. Bună dimineața, 9 și 21 de minute. Ne întoarcem imediat cu muzică. La jumate avem horoscopul.